Ca și săptămâna trecută, alături de noi, în platourile Alba Calorina TV, este doamna Ionela Simona Mircea, istoric, cercetător, muzeograf în cadrul Muzeului Național al Unirii din Alba Iulia. Doamna Mircea, bine ați revenit alături de noi. Bine v-am găsit! Data trecută am încercat să descoperim prima parte a vieții lui Avraam Iancu. Am povestit despre familia în care acesta s-a născut, despre pașii formării sale intelectuale, despre primii ani de activitate ca jurist, desfășurată la Sibiu, mai apoi la Târgu Mureș. Iar cea mai consistentă parte a dialogului am dedicat-o experienței revoluționare din anii 1848-1849. Vă propun să continuăm discuția din momentul 1849. Am văzut săptămâna trecută cum s-a încheiat momentul revoluționar 1848-1849 în Transilvania și aș vrea în continuare să vă rog să ne povestiți puțin despre ce a însemnat perioada post-revoluționară pentru Avraam Iancu, cum acesta s-a regăsit în noua societate transilvaneană post-revoluționară. Înfrângerea Revoluției a adus un val de neîncredere față de români. Curtea imperială, temându-se pe de o parte de creșterea prestigiului lui Avraam Iancu și de impactul pe care l-avea asupra maselor, iar pe de altă parte de reacția pe care poporul ar fi putut-o avea în condițiile în care obiectivele pentru care a luptat nu se puteau împlini. Victoria și-a asumat-o în întregime Viena. Guvernatorul Transilvaniei a proclamat o lege marțială, a organizat Transilvania în districte militare, a luat măsuri împotriva dușmanilor coroanei habsburgice, iar primii pe listă au fost liderii români pașoptiști, foștii aliați. De ce? Pentru că Iancu a început să fie numit de către oamenii lui și nu numai, rege, împărat al românilor, și pentru că se vorbea chiar de o reînviere a spiritului dacic și de o refacere a Daciei de odinioară, de o unire a românilor, de crearea unui stat românesc. Iancu a simțit de la început urgia ce avea să se abată asupra românilor și a acceptat dezarmarea poporului, a ordonat oamenilor să se retragă la vetre. În ciuda acestei atitudini, autoritățile austriece au continuat anchetele, inclusiv Iancu a fost subiectul unei anchete, iar documentele care au fost puse pe masa instanțelor au fost, de fapt, note informative false puse în circulație de capitanul Ivanovici, care fusese odinioară consilierul pe probleme militare impus de aceiași austrieci lui Iancu. Om care a stat destul de puțin în preajma lui Iancu, fiind zdrobit de puternica personalitate a liderului român. A fost arestat în 1849, la 15 decembrie, la Hâlmagiu, prin greșeală, dar a fost eliberat rapid datorită presiunii maselor. Iar după înfrângerea Revoluției, Iancu a continuat să reprezinte interesele românilor de pe poziția de avocat. A făcut parte din delegațiile care au luat calea Vienei, a Pestei, delegații care au ajuns la Praga, delegații formate din români, din lideri pașoptiști. I-a fost recunoscut meritul și a fost recunoscută valoarea de generalul rus Nicolaevici Luders, Alexandru Nicolaevici Luders, care i-a admirat calitățile de conducător de oști, calități native, și care a declarat chiar că a fost poate singurul general român și singurul general autentic
pe care l-a găsit pe frontul din Transilvania și în confruntările cu trupele maghiare. La propunerea lui Șaguna s-a dorit chiar ca Iancu să primească o decorație austriacă, Crucea de Aur pentru Merite, și să fie înaintat ca și capitan în oastea imperială, dacă decorația până la urmă a fost aprobată cea de-a doua doleanță a lui Șaguna nu s-a împlinit, pentru că temerea Vienei era mult prea mare față de chiar ideea unei legiuni românești conduse de un lider de asemenea anvergură, inclusiv în armată, în propria armată. Și rușii, apreciindu-l, au dorit să îl recompenseze. Iancu ar fi primit vreo 3.000 de galbeni pe care îi va folosi în călătorile pe care le face la Viena, că o călătorie la Viena implica niște cheltuieli, ori punga lui Iancu nu mai era atât de solidă precum odinioară, și a primit acest 3.000 de galbeni și inclusiv s-a vehiculat ideea ca Iancu să fie recompensat și cu ordinul rusesc Sfânta Ana, un ordin de mare valoare. În cartea lui Bălcescu, Bălcescu subliniază că ar fi fost vorba de ordinul Stanislav, în clasa a doua. Încă istoricii nu s-au decis asupra acestei probleme. Rămâne de investigat cu precădere arhiva militară rusească, pentru că cea vieneză și budapestană a fost răscolită de colegii clujeni cu precădere. În 1850 va porni într-un periplu către Praga și Viena, într-o delegație din care au mai făcut parte un Simion Bărnuțiu, un Treboniu Laurean, un Alexandru Papiu Ilarian, Andrei Șaguna. Aici românii au lansat ideea de a se crea un teritoriu al românilor în cuprinsul imperiului, în cuprinsul imperiului, a românilor din imperiu, cu statut de țară de coroană, cu deschidere spre Orient și spre Dunărea de Jos, ceva asemănător Pământului Crăiesc Săsesc. Însă acest proiect, oricât de atrăgător ar fi putut părea la prima vedere, era prea puțin probabil să se și împlinească. Cu această ocazie, Iancu a fost primit la Pesta de generalul Hainau, de baronul Geringer, a fost invitat chiar la supeu. La Viena a fost primit în audiență la Franz Iosef, împăratul austriac, a fost primit de unchiul împăratului Franz Carol, a fost primit de miniștrii austrieci, Schwarzenberg, de comandantul Vienei, Veldan. Însă toate doleanțele românilor pe care Iancu le prezintă acestor oficiali primesc doar amânări, nici măcar promisiuni. S-a întors dezamăgit acasă și acum și redactează fabulosul testament, ultima voință prin care cedează întreaga avere pe care o are, măcar înființării unei facultăți, de drept convins că cu siguranță arma legii avea să îi ajute pe români în recuștigarea și a libertății și a drepturilor civile și politice. Va milita în continuare pentru treaba asta, înființarea măcar a unei facultăți de drept în Transilvania. Întors acasă, se confruntă cu abuzurile fiscului, care încerca să intre în stăpânirea pădurilor moților din Apuseni. Face din nou petiții, memorii, iar rezultatul se lasă așteptat. Practic nu primește răspunsuri. În 1851 ia din nou calea Vienei, din nou în delegații, după ce în ianuarie, în momentul în care află că va primi o decorație și este invitat să o ridice, refuză să ridice această decorație, sublinind foarte clar că mai întâi trebuie decorată națiunea română pentru sacrificiul pe care l-a oferit în tumultoșii ani 48-49 și mai apoi va primi și el decorația.
nici măcar nu acceptă să se întâlnească cu suveranul, care face o vizită în Transilvania. O vizită pe care Iancu, la care Iancu are o contribuție, în sensul că perseverența aceasta a lui l-au determinat pe Schwarzenberg să schimbe puțin traseul și împăratul de la Viena să treacă și prin Apuseni, pe la Vidra. Pe banii lui, Iancu i-a pregătit inclusiv o primire fastoasă acestui suveran, dar pentru că suveranul nu a venit cu absolut nici o încercare de rezolvare a problemelor românilor, probleme puse pe tapet în repetatele discuții pe care Iancu le-a avut cu autoritățile imperiale, refuză să-l întâlnească pe suveran. Va continua să facă parte din delegațiile românilor. În 1851, în vară, din nou participă și merge într-un periplu la Viena. De această dată, românii nu sunt primiți în audiență. Mai mult decât atât, la un moment dat, câțiva dintre ei, printre care și Iancu, sunt chemați la poliția din Viena și întrebați și somați ce caută și somați să părăsească capitala Imperiului. Lucrurile au fost complicate. Întors acasă, cu greu și-a înnăbușit durerea și insatisfacția, eșecul luptei lui, a faptului că în idealurile revoluției el și-a pus viața, sufletul, tot ceea ce însemna ca om, persoană, ca avere. Acest eșec l-a doborât. Mai mult decât atât, chiar apropiați ai lui în vremea războiului civil i-au întors spatele, în sensul că l-au întrebat care a fost rezultatul, pentru ce s-au sacrificat. Nu au obținut absolut nimic, mai mult au pierdut, pentru că Transilvania a redevenit provincie imperială și 3 milioane de români au fost readuși la situația de a fi dominați de maghiari, sași, sârbi, noi dregători fiind în general oameni compromiși politic, foști asupritori ai românilor. Poate toate aceste lucruri combinate, la care nu a găsit o soluție viabilă, l-au determinat să decadă, să folosească băutura ca soluție la aceste probleme. Însă, niciodată nu a fost atins de nebunie și sunt dovezi, inclusiv în istoriografie, documente păstrate care dovedesc acest lucru. De pildă, într-o scrisoare a lui Ilie Măcelaru, după ce a fost închis în 1852 la Alba Iulia, a ieșit cu sănătatea zdruncinată. Motivul a fost faptul că nu a dat curs ordinelor austriecilor de a măsura pământurile în Apuseni și de a le pune la dispoziția fiscului. Deci după 1852 a ieșit cu sănătatea șubredă și a fost obligat o perioadă să stea la Sibiu și mai apoi s-a retras în ținuturile natale, peregrinările lui prin munți până la moarte în 1872, fiind dovada cea mai clară că nu s-a putut rupe de țară, pentru că a fost onorat cu acea decorație și s-a încercat și cumpărarea lui, i s-au oferit funcții bine plătite la Viena, la Sibiu, funcții pe care le-a refuzat. A avut suficientă tărie să facă lucrul acesta. Ei, după episodul de la Alba Iulia din 1852, s-a retras pentru o perioadă în casa lui Ilie Măcelaru și există o scrisoare a lui Ilie Măcelaru către Barițiu în care acesta îi spune că atât timp cât Iancu a stat în casa lui, nu a vorbit nici măcar o vorbă smintită. Mai știm iarăși că Iancu, dintr-o scrisoare a lui Sever către Barițiu, că Iancu a alunecat pe această pantă a alcoolismului
cu dorința de a-și înăduși supărarea și durerea. A fost singura soluție pe care a găsit-o el în acea perioadă, spunând însă la toată lumea că nu mai este omul de odinioară. Întors în munți, singura lui mânghiere a fost fluierul. A fost primit de fiecare dată în casele moților care l-au ospătat. I-au oferit un loc de odihnă și drept recompensă le cânta din fluier. A murit de două ori, Iancu. Prima moarte, de fapt, cea, să zicem, sufletească, a fost în momentul în care visurile i s-au năruit odată cu înfrângerea războiului civil și cu reîntoarcerea românilor la vechile rânduieli. Și a doua oară, în 10-11, în noaptea de 10 spre 11 septembrie 1872, pe prispa brutalului Ion Stupină, a murit și fizic. A fost îngropat ca un erou național la Țebia, sub gorunul lui Horia. A fost însoțit cortegiul funerar de mulțimi de oameni. Documentele vorbesc de un cortegiu care se întindea pe vreo 3 km. A fost prohodit de tribunii și prefecții care l-au secundat și care erau încă în viață. Un discurs la mormânt a fost ținut de avocatul George Secula, care a subliniat faptul că un asemenea conducător al românilor se naște greu, că a fost o persoană unică, un om care a dat totul pentru libertatea națiunii române. Iar la cap i-a fost pusă o cruce de piatră a preotului Iosif, îmi scapă numele, Iosif Tiso, preot ortodox din Țebea, care își pregătise el însuși, pentru el însuși, crucea de piatră. Se știe iarăși din documente că două zile mai târziu ar fi venit la Câmpenii doi țărani al căror nume nu s-a păstrat și care au plătit tot serviciul și toată înmormântarea craiului moților. Ziarele și românești și ungurești au subliniat importanța lui Iancu din perspectiva fiecăruia în parte, a intereselor fiecărei nații în parte, faptul că Iancu a plecat și că amintirea trebuie să rămână vie în rândurile moților pe care i-a slujit. În condițiile politice de deznaționalizare forțată, promovată prin toate mijloacele în Transilvania după încheierea pactului dualist austro-ungar, scrierile memorialistice românești dovedesc o maturizare a conștiinței naționale. Evenimentele anilor 1847-1849, de asemenea destinul lui Iancu, sunt prezentate în aceste scrieri în corelație cu practica social-politică a timpului. S-a ținut cont de conjunctura internațională și evenimentele au fost analizate în acest context inter și internațional. Și evenimentele au fost prezentate și făcute accesibile celor care doreau să le cunoască într-un mod foarte apropiat de modul în care ele s-au derulat. Deci totul a fost supus demitizării. Nu suntem în fața unor scrieri în care se creează așa un cult al lui Iancu, eroul mitic și alte lucruri de genul acesta. În toată această perioadă a dualismului austro-ungar, românii ardeleni au încercat să-i păstreze vie imaginea cu orice preț. În pofida tuturor atacurilor calumnioase maghiare. În 1888, de pildă, Asociația pentru Literatura Română și Cultura Poporului Român, Astra, înființată în 1861, care își asumase rolul de pivot în lupta pentru emancipare politică și națională a românilor ardeleni,
A încercat... La înființarea căruia și contribuit Avramiancu. Da. A încercat să facă unele lucrări de restaurare la casa lui Iancu, pentru că o aveam proprietate în baza testamentului făcut de liderul pașopist în 1850. N-a reușit să o facă. Au existat încercări de construire a unui monument închinat lui Iancu, însă toate inițiativele de genul acesta nu se materializau, pentru că rapid interveneau autoritățile și puneau capăt oricărei inițiative de acest gen. De pildă, în 1894, Vasile Fodor, în timpul procesului memorandiștilor, Vasile Fodor lansează un apel în Abrud cu dorința de a strânge un fond de bani pentru construirea unui monument închinat lui Iancu în Apuseni. Eșuează. În 1895, Ioan Rusu Șirianu, aflat în închisoare la Seghedin, pentru că memorandiștii, unii au ajuns la Vaț, unii au ajuns la Seghedin, ia legătura cu redactorii Tribunei și le înmânează inclusiv suma de bani strânsă de Nicolae Lăzărescu din Siria, cu dorința expresă a țăranilor donatori ca banii să fie folosiți pentru construirea unui monument închinat lui Iancu. Și de această dată, în ciuda sprijinului pe care acest proiect îl are din partea tribuniștilor și din partea Comitetului Central al Partidului Național Român, și acest proiect eșuează, pentru că ministrul de interne al Ungariei, la 15 decembrie 1899, dă o circulară prin care interzice orice încercare de construirea unui asemenea monument în onoarea lui Iancu. Actul a trezit oprobriul românilor, pe de o parte, și pe de altă parte satisfacția părții maghiare, conștientă că construirea unui asemenea monument ar fi însemnat un dezastru, pentru că un asemenea monument ar fi ajuns un loc de pelerinaj permanent al tuturor celor nemulțumiți de politica de maghiarizare forțată promovată de Budapesta și secondo de Viena. S-a încercat salvarea acestor bani și banii au fost depuși la o bancă din București, s-a constituit fondul Iancu, administratorul lui fiind Titi Liviu Albanii. În 1899, însă, autoritățile maghiare intervin din nou și sub pretextul că Albinii ar fi fraudat, ar fi administrat fraudulos acest fond, intentează proces lui Titi Liviu Albanii. Iar procesul se derulează la Alba Iulia. Este un moment interesant, pentru că în acest oraș mic transilvanean, unde Iancu fusese închis în 1852, din nou figura lui Iancu este readusă în discuție, iar procurorul regesc Micloș Lazar întinează această personalitate a românilor, spunându-i tăciunar și conducător de bandiți. Lucru care ne mulțumește partea română prezentă în sală și numeroșii români care se aflau deja adunați în piața centrală a orașului. Apărătorul lui Titi Liviu Albanii a fost Ștefan Cicio Pop. Acest comportament, această atitudine a procurorului regesc a trezit și o luare de poziție din partea studențimii române clujene, care redactează o moțiune care va fi semnată de 52 de studenți, adresată oficialităților maghiare și în care se spune că națiunea română protestează, este sătulă de asemenea atitudini și că este cazul să înceteze calomnie la adresa lui Iancu, care este cel mai mare și cel mai iubit fiu al românilor ardeleni. În sprijinul studenților clujeni vin studenții bucureșteni, care și ei redactează o moțiune pe care o înaintează guvernului ungar. Și lucrurile acestea se perpetuează și după 1900. Un larg ecou a avut procesul intentat de autorități unor tineri care în noaptea de 31 decembrie 1899, 1 ianuarie 1900, merg la mormântul lui Iancu și depun o coroană cu flori, o cunună de lauri și o placă
în culorile tricolorului românesc, cu inscripție Tinerimea română universitară lui Avram Iancu, dormi în pace, noi veghem. Cei trei tineri, studenți la Cluj, Ioan Scurtu, Coriolan Ster și George Novakovici, sunt aduși în instanță sub acuza de instigare la revoltă împotriva guvernului maghiar. De partea tinerilor, ca întotdeauna, masele. După 1900, lucrurile se întețesc. Politica de maghiarizare, tot mai acerbă, duce la o intensificare și acțiunilor românilor în plan cultural și nu numai. Amintesc doar anul 1904, de pildă, când compozitorul Ion Bidu încearcă o armonizare a marșului lui Iancu pentru o interpretare corală și partitura o tipărește pe numeroase foi volante la tipografia arhidiecezană din Caransebeș. Aceste voi volante sunt împrăștiate în tot Ardealul. Autoritățile maghiare iau foc și prin toate mijloacele încearcă să pună mâna pe aceste foi volante, iar compozitorul Ion Bidu este adus în fața tribunalului din Timișoara și condamnat sub acuza de instigare la revoltă. Dacă până la unirea cea mare a românilor, imaginea lui Iancu a fost păstrată cu pietate, mai ales de către românii ardeleni și mai ales de către moți, iar creația folclorică din această perioadă este dovadă în acest sens. După 1918, imaginea lui Iancu reușește să treacă de granițele Transilvaniei în Marea Românie. Practic, și în apelul pe care Comitetul Organizatoric al Adunării Naționale de la Alba Iulia, de 1 decembrie 1918, îl lansează românilor, pregătindu-i pentru această adunare, practic și în acest apel a fost invocată, pe lângă personalitatea lui Mihai Viteazu, a lui Horia Cloșca și Crișan și personalitatea lui Avram Iancu. Practic, Avram Iancu a intrat încă din timpul vieții, și în istorie, și în legendă, și în folclor. Prin faptele lui, prin modul de a gândi, prin sacrificiul de sine, și-a câștigat un loc acolo, în panteonul românilor și în sufletele, în inimile românilor. După crearea României Mari, după finalizarea Conferinței de Pace de la Paris, noile autorități ale provinciei Transilvania, inclusă acum în Marea Românie, au considerat că este momentul ca suveranii României Mari să îi cunoască pe ardeleni și să pășească pe pământul strămoșesc transilvanian. Și lansează o invitație lui Ferdinand cel Loial și reginei Maria să facă un periplu în Transilvania, iar invitația este onorată și suveranii vin în Transilvania pentru prima oară în 1919, când fac un traseu de anvergură, ocazie cu care ajung să viziteze și casa părintească a lui Iancu din Vidra și ajung și la Țebea, unde țin un moment de reculegere la goronul lui Horia, unde este îngropat Iancu, și pun coroane de flori, regina Maria și principesa Elena, și la mormântul lui Iancu și la mormântul eroilor căzuți în Marea Conflagrație Mondială și înmormântați în cimitirul de la Țebea. Într-o asemenea atmosferă, asta nu putea să nu se gândească la comemorarea lui Iancu în 1922 și la aniversarea centenarului nașterii lui Iancu. Prima dată s-a avut în discuție organizarea unui eveniment comemorativ în 1922, dar timpul fiind extrem de scurt pentru pregătirea unui eveniment de anvergură, trebuia să se facă pentru o personalitate de dimensiunea lui Iancu. Și la sugestia lui Ioan Lupaș că o aniversare
are mai mare impact asupra oamenilor decât o comemorare. S-a convenit să se organizeze niște serbări ale centenarului nașterii anului 1924. S-au purtat discuții la nivelul conducerii Astrei și principala problemă a fost ce dimensiuni dăm acestor serbări. Să fie serbări regionale sau să aibă serbările o dimensiune națională. Și în cele din urmă s-a convenit că ar fi firesc ca Avram Iancu să fie sărbătorit la nivel național. Vasile Goldiș, președintele Astrei, a luat legătura cu premierul României, cu Ionice Brăteanu, care a achesat la idee. S-a convenit ca aceste sărbări să fie patronate de suveranul României Mari și ca sărbările să fie organizate de Astra, prin Astra, dar cu sprijinul material al statului. Și discuțiile au demarat încă din vara lui 1923, când a avut loc o primă ședință la Palatul Regal, o ședință prezidată de regele Ferdinand, unde s-au discutat propunerile în prealabil făcute în cadrul ședinței Astra. Sărbările s-au organizat în 28 august, 2 septembrie 1924 și cu ocazia acestor sărbări care au avut în cuprins expoziții, prezentări de piese de teatru, au fost și puncte care au necesitat bani mai mulți. De pildă, s-a refăcut infrastructura șoseaua de la Câmpenii la Vidra. S-a făcut un drum de acces către Muntele Găina. S-a restaurat casa părintească a lui Iancu cu intenția de a fi pusă în circuitul turistic și cu această ocazie, pe lângă restaurarea casei, s-au creat și niște dependințe, un muzeu cu trei secții în stânga, o secție istorică, o secție de etnografie și o secție de obiecte bisericești și în dreapta o casă națională dorită în zona Apusenilor, cinci încăperi în care se afla o bibliotecă, o sală de lectură, o bancă poporală, o cooperativă și o sală de consultații. Pentru amenajarea muzeului, inițial devizul a fost de 1.500.000. Ulterior, cheltuielile au mai crescut cu 1.000.000. Finanțarea a venit mai ales din partea societății culturale Ion Brăteanu. Reamintesc că Ionice Brăteanu, premierul României Mari, era un admirator al personalității lui Iancu. Fusese crescut de tatăl său, pașoptist muntean, în acest spirit al respectului și admirației față de liderul Moț. Și atunci a depus toate eforturile pentru ca serbările centenarului nașterii lui Iancu să aibă o anumită grandoare. Aceste sărbători s-au desfășurat doar în zona munților Apuseni sau au existat și alte locații? Au existat și alte locații. De pildă, în 2 septembrie, totul s-a finalizat la Cluj. La Cluj, unde a avut loc o paradă militară. Dar, revin, pentru amenajarea muzeului, Astra a muncit câteva luni, în sensul că a fost nevoie de mare, de mare efort pentru adunarea obiectelor. S-au cerut fotografii, litografii și fotografiile pe care le voi prezenta astăzi sunt din acel lot și din prima colecție care a făcut parte din patrimoniul casei memoriale din muzeul de la Avram Iancu, casei memoriale Avram Iancu. Litografii, fotografii, cromolitografii, drapele, arme, puști, tunuri de cireș, apeluri, ziare, corespondență, obiecte care au aparținut liderilor pașoptiști. Pentru secția etnografică, elemente de port, cămăși, cioareci, știu eu, brâie, obiecte de uscaznic, în secția de obiecte bisericești, obiecte de cult, sfeșnice, toate acestea cu specific zonal.
S-a ridicat un bust a lui Iancu la Baia de Criști de către sculptorul Romul Ladia. Orator festiv a fost declarat Silviu Dragomir, care cu această ocazie a primit și o bursă pentru realizarea unei monografii Avram Iancu, pe baza unei cercetări în arhivele vieneze și pentru publicarea căreia Ighedu, ca ministru de externe, a pus la dispoziție 40.000 de lei. Teodor Păcățean a redactat și el o istorie anilor 1848-49 în legătură cu faptele de arme ale lui Avram Iancu. I-au fost puși la dispoziție 10.000 de lei pentru realizarea acestei lucrări. S-a pregătit punerea în scenă a unei piese de teatru, Doamna Munților, și care a fost prezentată la Câmpeni de către actorii Teatrului Național București. Tot la Câmpeni au fost organizate niște expoziții, una cu specific, ambele cu specific local, una cu obiecte care demonstrau industria, dezvoltarea industriei lemnului în Apuseni, această ocupație tradițională a moților și mineritul. Au fost invitați de anvergură, au fost prezentate discursuri maselor care au participat în număr mare, pentru că și prețul trenului a scăzut cu 75%, o măsură luată la nivel central pentru a se acorda românilor posibilitatea să participe în număr mare la aceste sărbări. S-au împărțit oamenilor și monografia lui Silviu Dragomir și obiecte care să amintească de Avram Iancu. Au fost câteva zile de, într-adevăr, de sărbătoare națională și cadrul în care regele Ferdinand I, întregitorul, l-a declarat în mod oficial pe Avram Iancu erou național. Deci atunci, în 1924, nu acum câțiva ani, când s-a făcut mare vâlvă că Iancu este, nu, Iancu era erou național, este erou național din 1924. O sărbătoare într-adevăr a românilor, câteva zile de înălțare sufletească și de aducere în prim plan a acestei mari personalități. În perioada interbelică amintesc de asemenea și momentul 1 decembrie 1928, când s-au aniversat 10 ani de administrație românească și la 1 decembrie a fost depusă pe mormântul lui Iancu o placă comemorativă realizată de Constantin Giurescu și de sculptorul Gheorghe Cantacuzino, cu un text redactat de Nicolae Iorga, care se spunea, acum nu reușesc să, n-o să spun ad literam, lui Avram Iancu, națiunea română, semn de amintire, națiunea română acum unită și liberă, 1848 fiind de fapt momentul nașterii României moderne și 1918 momentul nașterii României mari. Iancu a fost aniversat și în perioada comunistă. Mă amintesc anul 1972-1973 în patrimoniul Muzeului Național al Unirii avem un corpus de fotografii și din 1924, desigur, dar și din 1972-1973. În 1972 comemorarea 100 de ani de la moartea lui Iancu la Blaj, 1973 125 de ani de la izbucnirea Revoluției. Sigur că aceste sărbări au avut în fundal și încercări de legitimare a regimului politic, inclusiv cele din 1924. Dar când eroii și sfinții nu au fost folosiți de regimurile în funcție pentru a se legitima? Mereu. Însă, chiar dacă aceste sărbări, chiar dacă creațiile timpului
sunt maculate ideologic. Personalitățile aniversate sau comemorate intră în memoria colectivă prin ceea ce au lăsat și au făcut bun pentru comunitate. Greșelile inerente firii umane s-au datorate contextului, conjuncturii. Nu pun în umbră o personalitate, din contră, o conturează mai puternic, întușe mai puternice, ne-o apropie, o umanizează și ne îmbogățesc pe noi, pentru că ne oferă posibilitatea să ne cunoaștem prin raportare la personalitatea respectivă, care până la urmă a fost un om cu lumini și umbre. Să ne cunoaștem și noi calitățile, defectele, ca persoană, ca neam, ca popor, să ne formăm discernământul, pentru că numai așa putem alege în cunoștință de cauză pe ce cale o luăm, cunoscându-ne trecutul, personalitățile, numai din istorie, din toate domeniile, și raportându-ne la aceste personalități, la modul în care s-au conturat aceste personalități, care până la urmă au fost niște oameni ca și noi, cu trăiri, cu sentimente, oameni din carne și oase. Eu v-am pregătit pentru astăzi și niște imagini. Da, asta urma să spun că pe finalul discuției noastre vrea să vizionăm acele materiale. Am văzut cum a fost receptat Avram Iancu în memorialistică, în urmă cu 2 ani, când am comemorat pe Iancu la 150 de ani de la moarte, împreună cu prietenul și colegul nostru Bogdan Gozman, am văzut cum a fost receptat de istoriografia românească de-a lungul timpului. Și aș vrea acum pe final să vedem cum a fost și cum este receptat Avram Iancu în, să spunem, iconografia națională românească. Cum ne-ați pregătit o serie de imagini, picturi, fotografii, gravuri care ni-l înfățișează pe Iancu în diferite momente ale vieții, în diferite ipostaze, și pe care aș vrea pe final să le prezentăm publicului nostru. Personalitatea lui Iancu a trezit atenția și a istoricilor și a artiștilor și a lingviștilor și a literaților. Eu am organizat de-a lungul timpului foarte multe expoziții care a avut ca subiect personalitatea lui Iancu și nu numai, Revoluția pașoptistă în ansamblu, transilvaniană, munteană, moldoveană, cu personalitățile de atunci. Și atunci am intrat în contact cu colegii din țară, m-a interesat cam ce au și ei în depozite referitor la acest subiect. Sigur că portretele lui Iancu au suscitat atenția multora și primul studiu care a avut ca subiect portretele lui Iancu a purtat semnătura lui Ioan Băcilă, a fost publicat în 1921 în revista Transilvania, și Ioan Băcilă a identificat și a descris atunci 11 portrete, uleiuri pe pânză, heliografii, litografii, cromolitografii, zincografii, gravuri, fotografii ale lui Iancu, redând și câteva imagini în condiții ilustrate, însă improprii în acea perioadă, menționând însă pictorii și fotografii. În 1993, mult mai târziu, Florian Dudaș adaugă portretele eroului martir într-o lucrare pe care o publică la Oradea, Avram Iancu, eroul românilor, și aici prezintă și el niște imagini ale lui Iancu. Portrete realizate de Ioan Costan, de primele fotografii ale lui Iancu din 64-65, portrete făcute de Constantin Ruț, Carol Pop de Satmari. În continuare, eu vă prezint un șir de portrete realizate de artiști din veacul al XIX-lea și al XX-lea. 34 de imagini, pictură, litografii, cromolitografii, gravuri, desene, fotografii, care există astăzi în colecțiile muzeale din țară, la Alba Iulia, la Arad, la Brașov, la București, la Sibiu și într-o colecție privată de asemenea din
Sibiu. Le-am datat pe cât posibil în ordinea cronologică realizării lor. Le-am grupat în pictură, litografii, litografii, gravuri, fotogravuri, desene și fotografii. Practic, am reușit să fac lucrul acesta și în urma unei provocări care mi-a fost adresată de o colegă din Cluj la Cosma, care a realizat un volum anul trecut, dedicat lui Avram Iancu, 200 de ani de la naștere și 150 de ani de la moarte, studii și comunicări, coordonator la Cosma Varga Attila, și m-a pisat vreo 2-3 luni ca să-i fac un studiu, eu lucrând în mediul muzeografic și știind că m-am ocupat de partea asta de patrimoniu. Prima imagine, o rog pe doamna să o pună pe prima, este cea arhicunoscută. Avram Iancu, pictură, ulei pe pânză, Barbu Iscovescu, 1849, locul de păstrare, Muzeul Național de Artă al României din București. Un Avram Iancu senin cu privire clară, coținută îngrijită, rol poartă o căciulă brumărie, un cojoc îmblănit deschis, lăsând la vedere cămașa cu glerul prins cu o lavalieră neagră înodată. De fiecare parte a cojocului se văd nasturi mari, pe mesadă în interior o mulțime de nasturi mai mici. Este încins cu un șerpar lat din piele cu atarame etajate în patru rânduri, cu buzunare decorate, cu împletitură din piele în relief, unde sunt înfipte de o parte și de alta și două pistoale mari. Creatorul portretului, pictor academist, singurul care l-a cunoscut pe Iancu, pentru că a fost un apropiat al lui Nicolae Golescu, care i-a încredințat spre rezolvare câteva misiuni, a fost un participant la Revoluția Pașoptistă din Țara Românească și a făcut parte din Delegația Revoluționarilor Români din Țara Românească, care la 21 ianuarie 1849 la Slavna se întâlnește cu liderii moți. Și acolo muntenii au fost foarte impresionați, nu doar de Iancu, ci și de cei din jurul lui Iancu. Și atunci Barbu Iscovescu în 1849 face și portretul lui Avram Iancu, pe care îl cunoaștem, și portretele de pildă ale lui Ioan Buteanu, Petru Dobăra, Nicolae Solomon, Simion Balint. Portrete care poartă, deci, semnătura lui Barbu Iscovescu. O pictură similară este păstrată la Muzeul Național de Istoria României din București. Eu prima dată pictura aceea am văzut-o. Este semnată Tocariu. La prima vedere, doar un specialist în domeniu și-ar putea da seama că suntem în fața unei reproduceri. La început, am crezut că sunt în fața originalului. Și am descoperit că am în fața o reproducere doar în momentul în care am întors tabloul invers și am văzut pe spate semnat Tocariu, 1952, Muzeul de Artă al Republicii Populare Române. Aproape identice. Doar că originalul este ceva mai mic, 37,2 cm pe 27,2, celălalt al lui Tocariu, 40,5 pe 32. Următoarea figură, următoarea imagine. Avram Iancu, ulei pe pânză, dimensiuni 80x63, datare 1885, autorul Mișu Pop. Sursa iconografică este Ioan Costande. Se află la Muzeul Național de Istoria României din București. Este un portret trei sferturi. Iancu apare îmbrăcat cu o haină militară cu găitane negre și nasturi aurii, cum purtau ofițerii de husari unguri. Haina are guleri și manșete îmblănite. Peste haină, eroul are aruncată peste umăr o mantie care acoperă jumătate de piept, o mantie cu două fețe. Ține o lunetă în mâna dreaptă și se vede și garda unei săbii. Portretul din colecția Muzeului Național de Istoria României este semnat, datat, stânga jos, Pop, 1885. Pictorul brașovean se afla în țară în momentul izbucnirii Revoluției, s-a alăturat centurilor naționale constituite atunci pentru apărarea Brașovului, un centru revoluționar care a oferit găzduire revoluționarilor moldoveni.
după evenimentele sângeroase din 48-49, Mișu Pop s-a retras în țara românească și a făcut portretele mai multor revoluționari români în spiritul epocii, utilizând ca sursă fotografii litografii. Trei decenii mai târziu i-a mărturisit lui Andrei Bârseanu, mai tânărul său confrate, cum a ajuns el centurion în Garda Națională a Brașovului și faptele lui de arme sub comanda lui Secăreanu. Și de asemenea și-a manifestat regretul că nu l-a cunoscut personal pe Avram Iancu. Următoarea imagine, același Mișu Pop, este un portret nedatat, se află în colecția Patrimoniului Muzeului de Artă din Brașov, de această dată un portret bust, probabil realizat tot prin 1885. Mai departe, Pierre Auguste Bellet, Avram Iancu, ulei pe pânză, Sala Unirii. 1920-1922. Păstrat în colecțiile, pus într-o lunetă într-o nișă din spațiul central al Sălii Unirii, pe perioada comunistă dat jos pictura, redescoperită, restaurată abia în 2018, repusă la locul ei. Sursa de inspirație, un portret izvod realizat de Barbu Iscovescu și cu trimitere la litografia lui Barbu Iscovescu, apărătorii naționalității române din Transilvania 48-49. Mai departe, Sava Albescu este un ulei pe pânză, este o pictură care se află, un pastel, o pictură care se află în Patrimoniul Muzeului Național al Unirii din Alba Iulia. Salva Albescu, originar din mărginimea Sibiului, Boița, a făcut portretele multor lideri români după ce s-a căsătorit, mai ales și s-a stabilit la Feneș în 1919, s-a impus ca un pictor al moților și al mocanilor. Mai departe, tot un Sava Albescu, dar o pictură de șevalet păstrată la Muzeul Național Bruckenthal, are ca sursă de inspirație un desen în creion făcut de Traian Mureșan. Mai departe, o pictură, variațiuni pe aceleași temă, pictura este la Complexul Național Arad, mai departe, un ulei pe pânză. De asemenea, un Avram Iancu, tot ulei pe pânză la Complexul Muzeal Arad, nedatat, mai departe. Un Avram Iancu în ultimii ani de piață, un ulei pe pânză, semnat Vorgo, nedatat, Complexul Muzeal Arad, sursă de inspirație, una dintre fotografiile din ultimii ani de viață ale lui Avram Iancu. Un Avram Iancu îmbătrânit, neîngrijit, căciula așezată neglijent pe cap, cu fluierul la gură. Un portret, un ulei pe pânză, anonim Muzeul de Artă Brașov, mai departe. Aceasta este importantă. De ce? Semnată tot de Barbu Iscovescu, este o piesă foarte rară de patrimoniu, tipărită la Paris în 1850, este o litografie, Le Défenseur de la Nationalité Roumain en Transylvanie, apărătorii naționalității române în Transilvania 1848-49, se află în colecția Muzeului Național al Unirii din Alba Iulia. Îl vedem pe Avram Iancu central, pe cei care l-au secundat, Buteanu, Dobra, Simeon Balint, Nicolae Solomon. Apar și alți lideri acolo, da. Bun, din păcate am ajuns la finalul alocat dialogului nostru. Vă mulțumim că ați fost alături de noi, că ați acceptat invitația de a povesti despre viața și activitatea lui Avram Iancu. Sperăm că vom avea alături și cu alte ocazii, cu alte prilejuri, când vom putea discuta despre istoria noastră națională, despre personalitățile care au scris istorie în țara noastră. Le mulțumim și telespectatorilor noștri că au fost alături de noi, iar până săptămâna viitoare îi invităm să nu uite faptul că un popor fără cultură este un popor ușor de manipulat. Toate cele bune, la revedere!